Slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slava împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvinteze. Aș vrea să mă duc direct în Geneza 18, textul care nu am reușit să-l citesc ieri, și anume textul la care, de exemplu, mă trimite apariția îngerului la soția lui Manoa, mama lui Samson, și apoi la Manoa. Vedem că Scriptura, care nu este un roman, nu încape texte de umplutură, da? Ca să fie ceva acolo. Da? Toate detaliile sunt importante. Și ni se spune că atunci când îngerul a venit la rugăciunea lui Manoa, nu merge la Manoa, ci merge din nou la soția lui, apare din nou la soția lui Manoa, care Biblia specifică ședea într-un ogor. Deci Biblia specifică două lucruri, poziția ei și locul unde se află. Probabil îngerul nu a apărut la Manoa, că nu era într-un anumit loc și într-o anumită poziție. Poziție ca și stare. În Scriptură, a fi așezat nu înseamnă doar să fii pe un scaun. În Scriptură, a fi așezat înseamnă să fii stabil. Să ai stabilitate într-o anumită stare. Se numește a fi așezat. De exemplu, Biblia zice, el șade pe tron. Nu se referă că e așezat. De exemplu, cum noi mergem, ne obosim și ne așezăm. N-are nicio legătură. Se referă că domnia lui este stabilă. El șade pe tron. Domnia lui este stabilă. Este constantă. Sau folosește alt adjectiv, că cunoști mai multe cuvinte decât eu cunosc în limba umană. Deci, mergem la Geneza 18. Textul despre care chiar am împărtășit ieri pentru cei care sunteți în grupul de weekend de foc. Geneza 18, versetul 1. Domnul i s-a arătat la stejar lui Mamre pe când Avram ședea. Pe când Avram ședea la ușa cortului. Din nou, poziție și locație. Și aici se adaugă un alt parametru, timp. Scriptura este extraordinar. Ședea la ușa cortului în timpul zaduful zilei. Și noi știm că îngerii au apărut aici la stejar din Mamre. Cerul a apărut. Dumnezeu s-a arătat, dar din nou Scriptura ne dă niște parametri ca să înțelegem ceea ce se întâmplă aici are legătură cu acest parametri. Dacă la Manoa vedem două parametri, aici vedem trei. Poziția, locul și timpul. De exemplu, asta ne spune că există anumite parametri care trebuie să fie împreună, să se manifeste, să apare. Cerul. Când zic cerul, mă refer, Domnul s-a arătat, puterea se manifestă, deci mă refer la asta. Dar aici iau ca și caz mai practic când se arată înger. Vedem că Avram
era așezat, ședea la ușa cortului. În timpul zadufului zilei avem 3 parametri. Și o să vezi că în alte contexte, îngerul o să apare și Scriptura o să-ți spună, de exemplu, în ce timp a apărut. De exemplu, la Corneliu, Biblia zice clar, era ora cu tare și în acea ora, care era și ora lui de rugăciune, îngerul a venit atunci. Nu, cred că ai totuși să fim încet, să merg încet, de ce să mă grabesc? Hai să mă duc să-ți arăt asta. Hai să mă duc să-ți arăt asta. Uite, Biblia zice, Faptele Apostol 10, versetul 3, pe la ceasul al 9-lea din zi, a văzut lămurit într-o vedenie pe un înger al lui Dumnezeu, că intră la el și a zis Corneliu. La ceasul al 9-lea din zi, a văzut. Deci aici, de exemplu, parametrul care este dat este timpul. Dar dacă citim mai atent, e un alt parametru care este dat. Și Corneliu era așezat. Ei! Și zic, dar de unde? Nu scrie. Nu, stai, îți explic. Ți-am zis, cuvântul a fi așezat se referă, printre alte, la stabilitate. Și Corneliu era așezat, era stabil. Era constant în 2 discipline. Biblia zice la versetul 2. Omul acesta era cucernic și temător de Dumnezeu. Merci Saint-Esprit. Omul acesta era cucernic și temător de Dumnezeu. Împreună cu toată casa lui, el făcea multe milostenii norodului și se ruga totdeauna lui Dumnezeu. Dar de fapt când zice făcea multe milostenii, se referă că totdeauna le făcea. Se ruga totdeauna lui Dumnezeu. Era așezat. Era constant. Ok, hai să-ți dau un secret. Una din cheile ca să fii vizitat, am zis una, nu e singură, dar să fii vizitat de cerul, de înger, este Constanța. Nu orașul Constanța. Da, să ne înțelegem. A fi constant. Corneliu era așezat, era constant în milostenie și rugăciune. Deci aici, apariția îngerului, Biblia ne descrie parametrii, ne vorbește de timp, dar ne vorbește și de poziția lui, starea lui. Și unde locația a intrat la el. Aici mai găsim un alt parametru. Biblia zice așa, omul acesta era cucernic și temător de Dumnezeu. Temător de Dumnezeu. Aici intră un alt parametru. Ce parametru? Ce parametru intră aici? Despre el vorbim mâine. Mai bine mă opresc aici. Dumnezeu să te binecuvinteze.